Nu știu cât de aspră va fi ziua când vom da ochii cu stăpânul și dacă el într-adevăr va fi mulțumit de ceea ce noi am făcut, am lucrat, ne-am străduit, pentru că Ava Cleopa, marele Sfânta Siestrie și marele povățuitor al nostru tuturor călugărilor a secolului 20, spunea așa: măi băieți, măi, nu-i grea judecata că e înfricoșată și de obște. Îi grea că vei fi întrebat ceea ce trebuia să faci și n-ai făcut, nu ceea ce ai făcut, că ceea ce ai făcut, spune Pavel. Și când toate le-ați făcut sluji netrebnici să vă chemați și să spuneți astea nu trebuiau lăsate și astea trebuiau făcute. Deci iată măsura. Și Pavel spune: cine nu merge după legile jocului, nu câștigă. Dacă noi stăm să ne batem în doctrine, în figuri, în impresii, în canoane, toți știu pedalionul, toți condamnă, toți dau anatemă, toți dau anaxios și prostii de astea de 2 lei. S-a umplut societatea de tâmpiți, Doamne iartă-mă, care n-au treabă, nu știu psaltirea, nu știu crezul, nu știu Tatăl nostru, dar știu dogme și canoane. Ei acaterisesc episcopii, ei sfințesc biserica, ei o spur că ei o desfințează. Până acolo au mers cu mintea că au spus că nu mai este har în Sfintele Taine. Dar cum de aveți voi hirotonie atunci dacă cei care v-au sfințit sunt așa spurcați? N-ar trebui să vă apucați de tăia lemne, de mers la stână, la cules căpșuni, fragi prin Spania, sparanghel? Cum de mai sunteți cu epitrafirul în gât dacă denigrați pe cei care v-au pus harul Duhului Sfânt pe cap? Asta e întrebare de viitor. Deci, în concluzie, să lăsăm orgoliile și să luăm poruncile. Din porunci mă veți cunoaște. S-a uitat Dumnezeu cu drag la el și a zis: una îți mai lipsește, vinde toate și urmează mie. Și s-a întors tânărul întristat la casa sa. Și atunci a spus Hristos: cu a nevoie vor intra bogații în Împărăția Lui Dumnezeu. Și Petru a întrebat: pe bine, Doamne, și atunci ce va fi? Ce-i cu neputință la oamenii, cu putință la Dumnezeu? Dar numai cine vrea să vină după mine trebuie să lepede de sine, să-și ia crucea sa și să-mi urmeze mie. Numai dacă vrea și lepăda de sine, nu oricum. Deci nu vii cu impresii și cu figuri, nu vii cu aere și cu fițe, nu vii cu păreri personale, nu vii cu presupuneri. Ați văzut acum e concurența asta de imagine. Bă, dar cine-i țăranul ăla că stau atâta tăți și cască gura? Cine-i analfabetul ăla? Bă, e el, uite-l aici, nu e altul. Dacă nu-ți convine, fă ca el. Dacă ești mai bun, depășește-l. Invidia nu rezolvă. Mediocritatea nu e o calitate. Frustrarea nu e o virtute. Vorbirea de rău nu e o calitate. Nu se îndosarează la Dumnezeu. Nu se trec în categoria faptelor bune. Faceți, spune Hristos, faceți, oamenilor, ce vreți să vă facă Dumnezeu. Eu vreau ca toți să se mântuiască și la cunoștința adevărului să vină și de la Dumnezeu vreau atât: milă și răspuns bun la înfricoșata judecată. Amin.